Marinela Ardelean și vă invit în Drăgășani, la Crama Menini. Vom degusta vinuri, vom descoperi povestea Cramei Menini, iar alături de mine l-am pe fondatorul cramei, Paolo Menini. Bună seara, Paolo! Buonasera, grazie della visita. Grazie a voi! E iniziamo un po' a raccontare quello che abbiamo fatto qui a Dragășani. A Dragășani. Esatto. Paolo parlerà in italiano, io altrettanto, però promit că vom avea subtitlu și limba română va fi la îndemâna celor care nu cunosc încă limba italiană. Ne aflăm în Podgoria Drăgășani, în apropiere de satul Strejești, într-o podgorie renumită, cum se știe, bine expusă la soare, binecuvântată pentru obținerea de vinuri de înaltă calitate. Dăm un exemplu de soiuri pentru cei care ne urmăresc și care poate nu sunt atât de familiarizați cu soiurile de mare succes, la nivel chiar și internațional. Da, este un soi. Lumea este învățată de obicei să vorbească despre vinuri roșii. Noi avem un vin roșu, putem să spunem negru, se numește negru de Drăgășani. Pentru că atât de mult este lăudat acest soi. Pe bună dreptate, de altfel. Pe bună dreptate, uite așa este. Ce faine rezultate. Da, este și negru de Drăgășani. Exact. În este pahar. O adevărată surpriză, pentru că Pinot Noir cu negru de Drăgășani, personal eu nu am mai degustat. Păi asta a fost și ideea, să scoatem ceva nou și reprezentativ pentru zonă. Ați reușit și a reușit. Succes, pentru că este într-adevăr un rezultat foarte reușit și cu siguranță s-ar putea să dați chiar și un trend s-ar putea să iasă de aici, serios. Probabil, da. Câți litri sunt depozitați actualmente în cramă? Acum, în tancuri și baricuri. 300.000 de litri. Când decizi că un vin intră la baric și când rămâne la tank acel vin? La baric intră acele vinuri care au o anumită structură, care se pretează, care pot avea o evoluție frumoasă în baric. Nu stricăm baricul cu vinuri ușoare, doar în ideea să ținem în baric. Și atunci este mai important un vin care intră la baric sau poate să fie important și un vin care stă doar în tank și merge direct la sticlă? Mie îmi place vinul și din tank, dar într-adevăr stejarul dă note și înfrățește foarte bine vinul roșu, îl completează și cred că îl finalizează, să zic așa, ca vin. Îl face mai ușor bobil, mai plăcut, mai elegant. Văd în spatele tău scrie negru de Drăgășani. Va merge direct la sticlă? Nu. Te duce la baric, după aceea la sticlă. Capacitatea cramei este... Peste 1 milion de litri. E o ambiție, se dorește a se ajunge acolo sau doar pentru o cât mai bună gestiune în cramă? Pentru că te ajută foarte mult. E dimensionată după producția din vie. Știu că poate nu este neapărat locul potrivit să te întreb, dar sunt curioasă să văd ce părere ai despre maniumuri, despre sticlele mari, la 1,5 litri sau la 3 litri, atunci când vine vorba mai ales de vinurile roșii importante, roșii care au stat vreo 2-3 ani la baric, așa cum povesteai mai devreme. Ce părere ai de importanța sau de diferențierea sau de importanța existenței și vinului la Sincer, am observat că la sticlele mai mari, de 1,5, 2 chiar, se păstrează vinul puțin mai bine decât la cele de 0,75. Adică nu am nimic împotrivă. Poate fi chiar o idee bună. Măcar un negru de Drăgășan la 1,5 litri, cred că ar putea să fie cel puțin interesant. Cred că da. Pentru o gașcă de prieteni mai mare, da. Și de cei care apreciază așa cum se cuvine negru de Drăgășani. Negru de Drăgășan 2021.
Se vede că încă este Așa cum foarte... am vorbit și în vie, amplu, particular, deosebit. Și încă foarte tânăr, dar extrem de promițător, foarte frumos. Când urmează să fie îmbuteliat acesta? Cred că peste vreo 2 ani, 2-3 ani. Și va intra sub ce etichetă? Paolo Menini sau? Cred că Paolo Menini, care este emblema cramei. Câți litri aveți din asta? Nu avem mult, este o ediție limitată, sunt doar 3500 de litri. Adică, uitându-mă așa în mare, maxim 10 butoaie, nu? Producția a fost foarte mică, un an excepțional anul trecut și se vede și rezultatul. Să fie într-un ceas bun. Come vedi la crama Menini tradizioni? Allora, come vedo la crema Mennini? La crema Mennini praticamente ormai sono passati 10 anni che la crema Mennini esiste, abbiamo fatto un percorso con tanti errori dovuti all'inesperienza, dovuti a fare un lavoro che non è il tuo, tu fai un lavoro che non è il tuo e quando fai questo errore lo paghi in diverse maniere. Per la conoscenza, io sono una persona che riesca a valutare le persone, ma è chiaro che non è facile trovare la persona giusta per un lavoro così particolare dove ci sono una serie di personaggi che girano ma che purtroppo la professionalità non è quella che poi servirebbe, ma non do colpa a nessuno, è colpa mia di non aver gestito bene la cosa e ora ci stiamo riprovando con il tuo aiuto, speriamo che sicuramente sarà un'opinione professionale eccezionale che ci aiuterà a portare avanti questo progetto. Ho un ragazzo che ha 30 anni e che evidentemente spero potergli lasciare in futuro questa azienda, che è sicuramente un bellissimo posto che ho creato per me e che vi garantisco è un piacere stare qui in questa struttura. Delle parole così belle, sembra quasi che non posso più aggiungere altro, perché hai detto così bello, così così completo in qualche modo il messaggio, perché io avrei detto, tornassi indietro, cosa cambieresti? Niente, perché cioè, è qualcosa che senti dentro, non è qualcosa che lo dici per fare pubblicità, per dire una cosa, no, è qualcosa che è dentro perché l'ambiente è sicuramente eccezionale. Io ho il mio cane, perché come abbiamo detto è la passione della caccia, ho il mio cane che con lui è come avere un figlio perché mi ascolta, è una cosa pazzesca e quando faccio la mia passeggiata per vedere qualche animale, perché poi non è che questa è la mia zona, no? Allora, non si spara a capriolo, non si spara a fagiani, non si spara a lepre, perché mi piace vederli insieme al mio cane. Allora è qualcosa che è difficile trasmetterlo. Ce alte sârme avem aici? Suntem chiar în Vița de Vie. Ce alte Da. sârme? Dacă am început cu negru de Drăgășani, o să le enumăr pe cele roșii, Merlot, Pinot Noir și o să mai încercăm probabil pe viitor un soi cum e Carmenere, ca să venim și cu o surpriză pe viitor. La soiurile albe avem fetească albă, fetească regală, crâmpoșie, după cum se vede. Mai avem muscat otonel, tămâioasă românească și chardonnay. Care este soiul preferat al lui Marian Andrieș? Negru de Drăgășani, bineînțeles. Și la nivel național? La nivel național, Zic asta pentru că negru de Drăgășan nu se află în foarte multe podgorii. Avem aici. aș putea zice feteasca neagră, dar îmi plac mult soiurile care reprezintă bine și dau vocație unei zone anume.